Vezi, bă, ce salată, să oară fata lui Nae. Mai dă să-mi bag pula în ea salată, ce ai salată de atâția bani, mă, unchiule? Îți bagi pula mea, mă, mănânc și eu, bă, să moară nepotul meu, ce nesimțit ești, bă. Bă, Alin, nu ți rușine, mă, că am și eu o vârstă, bă, sunt și eu șmecher să moară nepotul meu. Iartă-mă, pula ta, nu mi-a Dar dat salata lui Nuțu îți bagi pula, mă, bă, salata lui Nuțu, că mătarul îți bagi pula, mă, n-am mea îți bagi, că, vezi, Doamne, să mai amărât eu, nu? Nu, unchiul, mă ferească, Dumnezeu, nici nu. Las, bă, cu astea, mă, bă. Nu mi-am dat seama eu de ce am spus. Poftă bună. Lasă, mănânc în ea, că ți-ai băgat pula. Poftă bună, să fie sănătos. Iartă-mă, mâncați-și. Ți-ai băgat pula în salată. Bravo, mâncați-și pula. E bine, Danu, ce nesimțite, bărbat. Să moară să mai te faci că filmezi, mările, să te faci că filmezi. Să vezi ce briceagă îi dau până la prăsele să moară copii, lucruri. Unchiule, ascultă-mă, nu mă gândeam pe partea la care te